Trăim într-o lume digitală. Calculatoarele sunt peste tot. În școli, spitale, firme și casele noastre. Dar cine le face să funcționeze? Cine rezolvă problemele tehnice? Cine gestionează datele corect și sigur? Răspunsul simplu. Operator suport tehnic al calculatorului. Această meserie înseamnă mai mult decât stat la calculator. Înseamnă instalare, întreținere, reparare, protecția datelor și gestionarea informației. Este o profesie practică, modernă și foarte căutată pe piața muncii. La această specialitate se studiază componentele calculatorului, instalarea sistemului de operare, diagnosticarea defecțiunilor, întreținerea echipamentului, introducerea și validarea datelor, securitatea informației, utilizarea programelor Microsoft Office, rețea de bază și conectivitate. Această meserie are o varietate mare de avantaje. Învăț să repar calculatoare. Știu să instalez sistemul de operare. Lucrez cu baze de date. Știu să folosesc Excel profesional. Pot diagnostica probleme tehnice. Pot asambla un calculator. Știu să folosesc ciocanul de lipit. Pot conecta echipamente în rețea. Respect securitatea informațiilor. Lucrez organizat și responsabil. Pot lucra în companii sau firme IT. Ajut oamenii când au probleme tehnice. Îmi dezvolt gândirea logică. Am ales o profesie care contează. Operator suport tehnic identifică problema, găsește soluția și oferă suport rapid și eficient. Cerere mare pe piața muncii. Posibilitatea de angajare rapidă. Salariu stabil. Posibilitatea de a lucra în orice domeniu. Dezvoltare continuă în IT. Posibilitatea de a continua studiile. Dacă îți plac tehnologiile, dacă vrei o meserie practică și sigură, Alege specialitatea operator de suport tehnic al calculatorului.